fratelul, de la cine ești? Auzi? Eu? Ești de la cineva? Nu, fratelul. Spune repede aici. Dă-te și tu jos, dă-te și tu repede jos. Repede acum, mă. Spune. Nu. Mă. Gata, am prins acolo pe microfon. Ce Așa. faci, domnule, cu acest BMW M5 veche Drifturi. care nu este de la Legendary sau este, nu știu, nu prea le am mașinile. Te-ai jignit să moră dacă mă întrebi pe mine. Ar veni că e sărac. Sincer? cu bani. Ăla, și- Sincer, părerea mea, Zi. pune la microfon. Da, stai Ia, așa să... dă- Chiar nu dă-ți-o, mă mă, interesa direct. că m-a jignit el. Bravo, mă, ești pulos înseamnă. Crede-mă. Gata, mă, vrei că mă doare mâinile, păi. Te pup. Hai, fugi. Salut. Sunteți liberi, băiți. Frate, v-am gură de mai mult extraterestri. Bă, nu fă pit stop, a făcut accident săracul. Auzi, mă? Te aud. Ești, mă, așa? Tu ești prietenos, te aud. Dar de ce ești așa? Păi mă face el Stai aici, mă, sărăcie, mă face sărăcie, păi ce? Dar Am vorbit că eu frumos făcut cu el voi. glume cu aia. Păi nu, că Și ați coboară vorbit jos, despre mă, mine. Pe principală coboară jos și pe Păi nu, că dreapta. ați vorbit despre mine, băiți. Păi da, mă, dar glumim cu aia, ce vrei? Păi am glumit Da, mă, și eu. coboară De ce jos v-ați pe- atacat așa? Că am glumit și eu. Păi cum glumești pe zonă? E zona ta? Nu, ești pe zona noastră, cum ar veni. Păi n-am știut, de Bă, unde să jos știu la eu. tequila cu aia. Eu fiind civil, n-am de știu care a cui sunt zonele. Păi și stai așa un pic. Păi de ce faci mișto dacă vezi că noi am fost Caterinca cu tine? Păi și eu n-am fost de treabă sau ce? Păi și de ce ziceai de sunteți de ber? V-am zis în timp ce am plecat. Stai așa, să vorbim și noi ca oamenii, că n-am chef de ceartă. Păi nicio, hai să tragem pe dreapta să nu încurcăm circulație. Haide. Deci de unde ești tu? Eu de la nimeni, fratelul. De la nimeni, nu? Zici. Da, Ia fă mă o poză la număr. Mi-am făcut. Păi și așa faci tu mișto, mă, fratele. păi de știu, fratelul, E pe zona frumos? ta. Fii atent, ca să fie toate bune, ca să nu fie rău, Așa. te duci așa frumos înapoi și intri înapoi pe vaină și ne aștepți acolo. Și Ca să nu vorbim. stau eu să vorbim, ca să nu stau eu după aceea să pun oameni să încurc din treaba lor, să te caute. Că după De ce să știi mă vorba caute? aia, Să Că pe după, șteargă mașina. că Ștergă după mașina. se întâmplă și mai rele. Nu e la Și n-am mișto. chef să-mi bat capul pe el. Păi, ți se pare că te-am luat la mișto? Da. Nu v-am luat, am făcut Caterinca pe care ați făcut-o și unic sunt sărăcie. Da, nu, că noi am făcut-o ți-am între zis noi. sărăchie. Păi nu, odată Eu ce ai n-am știut vorbit, ce BMW e ăsta. odată ce ai vorbit despre mine în Caterinca voastră, eu automat sunt implicat în Caterinca voastră. Păi și tu, ți se pare normal dacă noi vorbim frumos cu tine și am făcut și noi niște glume cu tine, tu să zici... Păi da, sunteți și eu liber. am glumit la fel, sunteți Păi liberi tu ne băieți. dai voie, mă, să plecăm până la urmă Păi sau nu, că n-am Bun, știut că deci e zona atâta ta. zic. Haide, Atâta mă. zic. Ai Alberto, 2 îl minute așteptăm. pe ceas să vii de unde ai plecat. Dacă nu vii, ai încurcat-o. Treaba ta. Noi nu stăm să ne rugăm de mai mult. Să știi. Stai puțin, dacă nu, eu nu mă prezint acum.